De ce creierul nostru evită angajarea în activități planificate pe termen lung și activități noi? Pentru că nu obținem o recompensă chimică imediată. Nu obținem instant dopamina, acest neurotransmițător care ne ajută să simțim plăcere. Dar dopamina obținută din activități simple și comode ne ține pe loc. De ce verificăm Facebook sau Instagram atât de des? Toți știm răspunsul. Dopamină obținută instant. Serialele, filmele, show-urile de la TV, jocurile video, filmele pentru adulți, alcoolul, țigările, jocurile de noroc, narcoticele. Avem multe opțiuni pe listă. Sunt trasee neuronale bine întipărite în creierul nostru. Funcționează precum reflexul pavlovian, recompensa imediată la un stimul precis. Cum să schimbăm această situație care ne ține prizonieri plăcerii imediate? Cu ajutorul unui mecanism numit neuroplasticitatea creierului. Dar până să vorbim de neuroplasticitate, mai întâi trebuie să trecem de bariera numită zona de confort. Trăim într-o lume în care suntem tentați să ne adăpostim în ceea ce numim zonă de confort. De ce? Pentru că este familiară, sigură și nu ne pune la încercare prea mult. Însă, oare evitarea provocărilor și faptul că alegem să rămânem în această zonă ne aduce cu adevărat fericirea pe termen lung? Păi, nu prea. Creierul nostru, după cum bine știm, produce substanțe chimice, iar una dintre cele mai importante este dopamina. Acest neurotransmițător ne face să ne simțim bine atunci când experimentăm plăcere, motivându-ne să repetăm acțiunile care ne aduc astfel de momente fericite. Acest mecanism este extrem de eficient în asigurarea supraviețuirii speciei noastre. Problema apare atunci când cădem pradă unor obiceiuri care stimulează eliberarea excesivă de dopamină obținută instant, prin mijloacele despre care am discutat anterior, adică plăcerile obținute simplu. Zona de confort devine capcana în care ne prindem. Aceasta este starea noastră de rutină și stabilitate, unde nu întâlnim riscuri majore și unde totul este cunoscut. În această zonă ne simțim în siguranță, dar în niciun caz nu ne dezvoltăm și nu ne atingem potențialul maxim. De ce este atât de greu să ieșim din zona de confort? Simplu. Creierul nostru își dorește să economisească energie și să evite pericolele. Așadar, atunci când ne confruntăm cu schimbări sau provocări, acesta activează mecanisme de autoapărare care ne împing să rămânem în ceea ce cunoaștem deja. Ne temem de necunoscut și avem tendința să preferăm situațiile în care știm la ce să ne așteptăm. Acum, când am învățat care este mecanismul, avem două opțiuni. Putem să dăm vina pe creierul nostru, să ne spunem că așa stau lucrurile cu această chimie și să rămânem pasivi, dar în acest caz știm de fapt că alegem pasivitatea, găsim pur și simplu scuze pentru a rămâne inactivi. Însă putem să alegem să înlăturăm din viața noastră acest confort superficial și să ne hotărâm să ne lăsăm de drogul numit dopamină instant. Soluția constă în a înțelege că schimbarea și provocările nu sunt dușmani, ci aliați ai dezvoltării personale. Este important să adoptăm o mentalitate deschisă și să ne asumăm riscuri controlate pentru a ne depăși fricile. În momentul în care am luat hotărârea să schimbăm obiceiurile noastre, neuroplasticitatea creierului va fi cea care ne va ajuta în acest proces al transformării. Neuroplasticitatea este abilitatea extraordinară a creierului de a se adapta și de a se remodela. Practic, creierul nostru poate crea noi conexiuni între celulele nervoase sau le poate modifica pe cele existente în funcție de experiențele noastre. Ideea de neuroplasticitate a fost pe vremuri respinsă, crezându-se că creierul rămâne neschimbat după o anumită vârstă. Cu toate acestea, cercetările recente au arătat că acesta se adaptează constant, ceea ce ne oferă șansa de a evolua pe tot parcursul vieții. Atunci când ne propunem să ieșim din zona de confort, dorim să schimbăm obiceiurile și gândirea. Neuroplasticitatea devine aliatul nostru de nădejde în această călătorie.
Atunci când ne expunem la noi experiențe, învățăm lucruri noi sau practicăm abilități diferite, creierul nostru răspunde prin modificarea circuitelor neuronale. Astfel, schimbarea devine posibilă. Cum are loc schimbarea prin neuroplasticitate? Când ne confruntăm cu ceva nou, creierul nostru produce substanțe chimice care întăresc conexiunile dintre neuroni. Pe măsură ce repetăm acele experiențe sau activități, conexiunile devin mai puternice. Așa că, prin efort și repetiție, ne modelăm propriul creier. Iată câteva exemple practice de utilizare a neuroplasticității. Învățarea unui instrument muzical. Prin practică regulată, creierul va dezvolta noi conexiuni pentru a coordona mișcările și pentru a recunoaște sunetele. Îmbunătățirea abilităților de comunicare. Exercițiile de exprimare clară și ascultare activă pot să creeze noi conexiuni neuronale, facilitând comunicarea eficientă. Adoptarea unei mentalități pozitive. Încercarea de a privi lucrurile dintr-o perspectivă optimistă și găsirea aspectelor bune poate schimba conexiunile neuronale și modul în care percepem lumea. Explorarea unor activități noi. Prin încercarea unor hobby-uri sau activități neobișnuite, stimulăm creierul să se adapteze și să se dezvolte în moduri noi. Poate că aceste exemple par un stereotip pentru tine și îți pot spune că te-ai săturat să tot auzi prelegeri de acest fel în care totul pare realizabil, totul este prezentat într-o aură pozitivă și schimbarea ajunge în viața ta mâine dimineață, livrată prin curier. N-aș vrea să te plictisesc cu acest articol care posibil o să ajungă foarte repede în maculatură de pe net. Ideea de bază este să alegi să faci ceva diferit, să ieși cumva din această stare de inerție. Nu trebuie să faci schimbări majore dintr-o dată. Începe cu mici provocări zilnice care să te scoată din rutină. Și ar mai fi ceva. Setează-ți obiective clare. Stabilește-ți obiective realiste, dar care să te provoace să evoluezi. Și atunci vor veni și acele recompense sănătoase, acea dopamină obținută prin stabilirea obiectivelor pe termen lung. În concluzie, neuroplasticitatea este cheia pentru a evolua și a ieși din zona de confort. Cu efort și perseverență putem modela creierul și astfel putem să ne transformăm viața. Eliberarea de dependența din zona de confort presupune conștientizarea propriilor limite, acceptarea provocărilor și asumarea riscurilor. În loc să cădem pradă unui cerc vicios de plăceri imediate, mai bine alegem să explorăm și să dezvoltăm obiceiuri și abilități noi. În acest fel, scăpăm de dependența nocivă de dopamină instant. Dacă vrei să împarți ideile și viziunea ta cu ceilalți, simte-te liber să plasezi un comentariu despre acest material. Pentru acces simplu la conținut similar, te rog să te abonezi la acest canal și să activezi clopoțelul pentru notificări.